Salutare lume și bine v-am găsit la primul meu video pe canal. Este un joc pe nume Zigzag. Noi acum n-am să ne conectăm, fiindcă nu vreau să fie văzut e-mailul meu. Așa, Zigzag dorește asta, așa, conectați-vă, dați, știți voi și voi că nu sunteți așa mici. Să începem. Așa. Eu l-am avut instalat de mai mult timp. N-am niciun hack. Dar merge, este foarte frumos jocul. Mie îmi place. Am mai jucat un pic înainte jocul. Am făcut acest video să vi-l arăt dacă vreți să vi-l instalați. Dacă nu vreți, este treaba dumneavoastră, este telefonul vostru. Mie mi s-a părut un joc foarte frumos și funny, dar câteodată și chiar enervant, fiindcă când pierzi la un anumit punct, da. Odată eu am pierdut la 115, deci vă dați seama ce mă enervasem atunci. O să facem mai multe serii cu acest joc. Acest joc, cred că știți cum se numește. Zigzag, o să vi-l las și în descriere, adică într-un comentariu o să vi-l las. Așa. Noi ne chinuim acum să facem căcatul acesta de zigzag. Gata, data asta nu mai glumesc. Fac. Posibil. Am iaș. Așa. Așa, uite colea băiatul, uite Gigelu. Asta este. Sper să nu murim așa ușor. Să nu ne facem de răs, da. Da, ne-am făcut de asta. Bine că am făcut peste 20. Gata. Se cam duce totul. Aceasta este prezentarea jocului. O să fac alt episod în care eu o să mă joc. Care o să vă arăt. Asta este doar prezentarea jocului. O simplă prezentare, oarecare. Sper că nu se mai aud alte voci. Bine. Gata, nu mai sunt supărat. Acesta a fost videoul nostru informativ. Jocul se numește Zigzag. Se poate găsi și pe Android, dar și pe Asus. La salutare lume și ne vedem la celălalt episod.